Bine v-am găsit din nou așadar la cea de-a doua semifinală din această seară. De data asta Next vs Addicted. Am văzut un fel de main event, o reîntoarcere, o reînviere. L-am văzut pe Sedan pe 1.6. Da, l-am Urmează văzut să vedem pe Sedan Sedan pe pe CSGO. Nu știu dacă ați observat, dar erau multe fraguri făcute de Sedan pe cei din Addicted și în acele filme. Să vedem dacă se va repeta istoria și în acest meci, pentru că joacă chiar cu cei de la Addicted. Unii dintre jucători chiar se găsesc, Undead, Kaka. Da. Haideți să trecem pe joc, pentru că băieții sunt deja pe server. Da, imediat ce băieții vor fi pregătiți, vom începe și meciul. Adi, fă-tu onorurile și prezintă echipa Next Please sau Addicted. Ok. Care vrei? Îi avem pe cei de Next Please, Cosmin, Dece, Dani, Snapple și Sedan. 4 jucători cu experiență și Cosmin, care este, ar veni din noul val de jucători tineri și plini de talent. De cealaltă parte Addicted. Da, la Addicted, Undead și Kaka, ăștia sunt jucătorii pe care am putut regăsi și în Big Addicted pe 1.6, după aceea jucători noi, Insanezor, Event și Rauliche. Ok. Da, prima hartă, după cum văd, este Cash. Ce hărți urmează Serrano și cine ce a ales? Da, harta Cash a fost aleasă de Next Please, iar cei din Addicted, pe surprinderea mea, au început să au ales să înceapă pe Tero. A doua hartă, Cash, okay. da, pe Cash și pe Tero. A doua hartă, Mirage, harta aleasă de Addicted, Next Please începe CT și ultima hartă, Train. Am înțeles. Bun, să vedem ce ne oferă aceste două echipe. Ok. Addicted și cu Next Please este prima semifinală, nu s-au calificat în primul qualifier, cele două echipe. Așadar, da, este fiecare dintre ele cred că ar trebui să da. tragă tare în această semifinală. Este prima oară când îi vedem pe băieți. Bănuiesc că nu vom mai zăbovi mult. Da. Da, cum ziceai, foarte interesant, Addicted și-au ales Tero pe această hartă. Cash nu e o hartă unde am spune că este city-sided neapărat. Dacă ai atacuri bune, poți câștiga destul de multe runde. Oricum, i-am văzut pe băieții din Addicted la câteva competiții, sincer m-am uitat și ieri la qualifier. Se descurcă destul de bine pe partea de atac. Ai urmărit meciurile lor, Am urmărit, de obicei mă uit de pe la optime, adică la început nu pot să fii atent, sunt multe probleme. Ieri au fost ceva probleme la site-ul Faceit și nu erau banurile, trebuiau să fie făcute banurile manual de către un admin. M-am uitat din Optim, m-am uitat la Next, la Addicted și, nu știu, am rămas surprins de jocul celor din Addicted. Să sperăm că nu vor claca sau, mai bine zis, să sperăm că vor face o figură frumoasă. Eu nu știu momentan dacă putem să spunem despre ei că vor claca, că nu știm nivelul nici celor din Next, nu știm nivelul celor din Addicted. Bine, pe băieții din Next am mai văzut jucând pe CSGO, mai puțin pe DC și pe Sedan, dacă pot să. Bine, joacă și ei, dar că nu la un nivel competițional. Totuși este o formulă nouă, dar veche în același timp. Plus Cosmin, care e un jucător care a aterizat și el în acest line-up. Da, e clar că este jucătorul luat de, aș spune, el ar fi starul acestei echipe. Da, într-adevăr. Se descurcă foarte bine pe CSGO, Cosmin. Ok, începe așadar meciul nostru, runda de pistoale între cele două echipe, Next Please pe partea de CT și Addicted pe partea de Tero. Să vedem cum va decurge această rundă de pistoale. Chiar vreau să văd ce tactică vor aborda. Foarte interesant, Dece și-a luat un CZ acolo, are un smoke. Vedem decât două armuri, Dani și Sedan. În rest, ceilalți și-au cumpărat. Vedem și două kituri, Cosmin și cu Snapple. Foarte interesant, cei patru jucători în Addicted se îndreaptă la boost cu Insanezor, care va fi singurul jucător spre B, probabil încearcă acolo să nu îi se dea un push din B. În continuare, 4 jucători la boost din partea celor de la Addicted. Sedan este acolo în zona centrală și ar vrea să securizeze. Insanezor, singurul jucător din Addicted care este undeva pe site-ul B. E clar că acei jucători care sunt boostați acolo vor intra la un moment dat pe mid. Întrebarea este când? Când și unde. Vedem bomba este undeva spre A. Poate va încerca cel care este spre B să facă un mic fake. Are un smoke și un flash. Și oricum văd că și cei din Next țin destul de retrași. Sedan, nu știu,
face ture între site-uri. Momentan nu mai se uite nimeni pe mid și jucătorii din Addicted pur și simplu au zbunghit-o de la acel boost, vor intra în vent. Intră în B, într-adevăr, să vedem cine este acolo, Cosmin și Dani, plus Sedan care este undeva în zona centrală, intră rapid jucătorii din Addicted pe site. Site-ul pur și simplu liber. Da, a intrat în contest, l-a atins puțin, i-a dat 1 damage, se bagă, Kaka a avut un moment foarte bun acolo, putea să-i dea un headshot. Să vedem retake-ul celor din Next, au 2 kituri, nu stau rău. Problema este că n-au nimic de cărat, vor intra pur și simplu. Dani deschide tabela cu un frag. Să vedem pe Rauliches dacă poate să facă ceva, n-a trebuit să se bată acolo, are 3 oameni, Undead. Are și el o poziție destul de bună, l-a scăpat acolo, dar îi dă un headshot la al doilea jucător. O situație de 2 vs 3 acum, Rauliche le elimină și el pe DC, să vedem, rămâne în viață doar Snapple. Snapple 1 vs 3 undeva la Heaven acum, puțin HP pentru Snapple, eliminat de Rauliche și iată, rundă câștigată de Addicted, un atac interesant făcut de băieții din Addicted. Nu știu dacă în continuare sunt toți din Arad. Nu știm asta, nici nu contează. Important este că au câștigat prima rundă. Foarte pasiv au jucat cei din Next, practic le-au lăsat site-ul celor din Addicted. Asta se întâmpla și dacă dădea un A, tot așa jucau pe retake, o rundă destul de riscantă. Nu prea înțeleg dacă joci de asemenea manieră de ce nu ai un smoke ceva. Practic ei în momentul când au încercat retake-ul nu mai aveau nimic de cărat. Să vedem aici, 2 jucători de la Next dau push de la ușă. Nu cred că vor avea mari șanse, vedem Kaka aici face, cred că va face și al doilea frag. Sau nu, Sedan incredibil, CZ-ul. Rauliche cred că va face fragul cu grenada. Nu. Sedan rămâne în continuare în 5 HP, o situație de 4 vs 3, avantaj numeric pentru cei de la Next, și care au forțat. Sedan este frică să iasă din acel spot. Undead între timp face un frag din main. Restabilește egalitatea numerică, are și un molotov, nu este nimeni pe site. Sedan incredibil, cred că nu știu nici dacă lui nu-i vine să creadă că a reușit să scape. Nu știu dacă băieții din Addicted cred încă că Sedan este acolo. Eliminat acesta foarte bine Cosmin, vine cu fragul, o situație de 2 vs 2, dar avantajul este de partea celor din Next din punct de vedere al HP-ului. Foarte bine, Undead îl elimină pe Cosmin și rămâne Dani într-o situație 1 vs 2. Să vedem ce va face Dani. Era un frag foarte important acolo pentru jucătorii din Next, nu mai știu sigur cine era. Vedem pe Dani încearcă să avanseze agresiv în site, o decizie bună pentru că îl omoară pe cel care avea bomba. Situație de 1 vs 1 acum, 6 viață pentru Rauliches, 16 pentru Dani care se retrage în spate la mașină, 20 de secunde pentru Rauliches care nu-l găsește și probabil va planta bomba foarte rapid. Dani își schimbă foarte rapid poziția, încearcă să vină pe mid. Să vedem pe Rauliche dacă are inspirația să se uite în mid și cred că va ajunge... Nu se uită, ambii jucători au nevoie doar de un hit, să vedem ce va face Dani. Dani îl verifică și îl vede, să vedem o situație 1 vs 1, Dani reușește kill-ul și 1 la 1, egalitate între cele două echipe. Foarte bun acest clutch luat de Dani, 1 vs 2. 1 vs 2, într-adevăr. Mi-a plăcut foarte mult alegerea lui acolo de a ajunge undeva mai aproape cu acel 5-7 pentru că l-a eliminat pe cel care încerca să planteze bomba. Și pur și simplu a dus runda într-un clutch 1 vs 1, după care pur și simplu a fost o chestie de inspirație. Vedem aici replay-ul lui Dani, care câștigă acest clutch după o schimbare de poziție. Așadar 1 la 1, Addicted după o primă rundă câștigată o pierd pe cea de-a doua. Next Please câștigă această rundă forțată. Vedem pe cei din Addicted că nu și-au cumpărat armuri. Au destui bani pentru următoarea rundă. Vedem 2 smoke-uri. Probabil vor încerca o intrare undeva. Se pare că în B, o grenadă acolo dată de Dani. Apasă Dani acel smoke, a făcut ceva damage, nu știu dacă neapărat cu M4 sau cu grenada, a aruncat și acea grenadă. Jucătorii din Addicted se pare că se rotesc, sunt acum undeva în hambarul de pe mid. Vedem pe Sedan acolo în zona centrală undeva la highway, a ratat din păcate acel smoke. Snapple destul de avansat. Da. A încercat acolo să-l conteste Event. Moare și Kaka. Rauliche face un frag pe DC. Sedan replică imediat 4 vs 2. Șanse destul de mici pentru cei din Addicted să câștige această rundă pentru că Rauliche a rămas cu puțină viață. Eliminat acesta până la urmă de Cosmin. Cosmin avansează în mid, l-a văzut pe Insane și o țintă ușoară a fost Insane pentru Cosmin.
2-1 așadar pentru cei din Next. Iată că după o primă rundă câștigată de Addicted, în care aceștia au atacat pur și simplu, nu știu dacă a fost atacul, da, atacul a fost bun, au așteptat pe mid. În fine, trecem peste prima rundă, au pierdut a doua rundă, fiind o rundă forțată de Next, și acum o a treia rundă, dar vine runda de arme, o rundă destul de decisivă, pentru că echipa care va pierde această rundă pur și simplu va intra într-o rundă de eco. Da, mă uitam și la banii celor de Next, ar putea să forțeze dacă, dar... să zicem, că ar pierde această rundă. Nu vedem încă un sniper pentru cei de Next. Sunt foarte curios dacă vom vedea pe Sedan cu sniper. Am văzut că ține zona centrală. Îl vedem pe Cosmin undeva în Vents cu Dani, care așteaptă pur și simplu să intre in safe în acel gap, dar Dani se retrage pe site. Sedan are ușa deschisă, trăiește periculos. Totuși vine și smoke-ul. Apasă puțin să vedem dacă îl va vedea. De ce pe Undead? Îl vede și le elimină. Ia agăța căpuța acolo lui Undead, care săracul, n-am înțeles nimic, cred că se uita undeva la cutie. Să vedem pe Incendiator, foarte bun fragul lui acolo în zona headshot. Îl elimină și pune stăpânire pe site, probabil imediat va fi și rotația celor doi cu echipieri. Cosmin între timp vine, coborât din vent, face fragul, să vedem aici, incredibil, frag foarte bun făcut cu P250. Mai avea decât unul viață, nu l-a atins Rauliche acolo. Și Next Please mai bifează o rundă. 3-1, câștigă runda de arme. Urmează o rundă de eco pentru cei din Addicted. Momentan aș spune că se acoperă foarte bine cei din Next. Și sunt foarte curios când își va lua sniper Sedan, dacă își va lua. Momentan destul de echilibrate fragurile pentru cei din Next. Vedem două smoke-uri pentru cei din Addicted. Data trecută când au avut o schemă de acest gen, nu am văzut intrarea cu smoke-urile. Aparent se îndreaptă spre B, probabil va veni smoke-ul de bază și probabil vor încerca să dea și smoke-ul sus. În Heaven, da, autodirectorul ăsta mirată pe Sedan. Vedem ce va face Dani, are o incendiară. Pregătită acolo să dea incendiara și se pare că au intrat. Se intră la B. Frag pentru Cosmin, are jucător în față, nu l-a văzut. Și cred că i-a prins cu spatele aici Cosmin, foarte bine, două fraguri pentru el. Al treilea frag, cum vă spuneam, Cosmin este star player-ul acestei echipe. Din noua generație. A tras Cosmin acolo. Câți ani are Cosmin? Cred că 16, dacă bine mi-amintesc. 16, mai mic decât credeam. Vedem aici un replay cu fragurile lui Cosmin. Foarte bun reflexul. Este reflex de tânăr aici. Se vede că este sânge proaspăt în echipa Next Please. 4-1 și vedem din nou AK-uri pentru cei din Addicted, care se îndreaptă cu pași repede spre main-ul din A, un pop-flash dat de Snapple. Cred că e prima oară când zic de Snapple în acest match. Un entry pentru el acolo, Undead era singur în main. Nici măcar nu știu dacă și-a luat flash-ul din timp. Se mai bagă Snapple încă o dată, îl prinde pe acele, cred că dacă mai avea gloanțe făcea și al doilea frag. A rămas fără gloanțe, din păcate Sedan acum și-a o poziție destul de bună, să vedem dacă va fi verificat aici. Vin flash-urile, vine și de ce la dublaj acum. Ar trebui să apese are puțin. Un gap în smoke și îl prinde acolo pe event. Kaka, singurul jucător rămas în viață de la Addicted, nu cred că mai are mari șanse. Mi-a eliminat tot de DC până la urmă. 5-1, așadar arată că cei din Next domină acest început de match. Și nu știu dacă cei din Addicted au ales bine să înceapă pe Tero, dar au avut alegerea asta și destul de... Chiar când s-au făcut picks and bans-urile, mi s-a părut destul de interesant să văd Tero. Este prima echipă, bine, au fost doar două qualifiere, acesta este al 4-lea match în total, dar este prima echipă care alege să înceapă pe Tero, din toate meciurile. Care este a doua hartă? A doua hartă... Dar oricum nu contează, că bănesc că aleg adversarii, nu? A doua hartă ce încep. Da, Mirage. Da. A doua hartă Mirage și Next Please au ales să înceapă pe CT. Da. Mă gândesc că, nu știu, poate au avut, se gândeau că îi surprind pe cei din Next, momentan nu a fost așa, deci și a foarte mult damage la acea cutie, ar fi ca să se retragă pentru că nu mai are pe nimeni să-l ajute. Momentan văd că au pus stăpânire în zona centrală cei din Addicted, a avansat Kaka până la cutie, deci s-a retras până în bază.
Momentan, eu zic că e ok că s-a retras până în bază, pentru că atâta timp cât pierzi acolo midul, este bine să te retragi. Între timp, Kaká le elimină pe Snapple. Site-ul ăla este puțin descoperit, a rămas decât Sedan undeva în site. Foarte bine pentru el este că nu este nimeni în main sau la ușă. Doar Mișun acolo, teroriștii în zona centrală. Vedem un flash dat acolo de Sedan. Nu știu ce fac cei din Addicted. Probabil pur și simplu așteaptă ca cei din Next să comită vreo greșeală. Este interesant modul de joc a celor din Next. Îi lasă pe cei din Addicted să stăpânească midul și se bazează pe retake. Oh, un glonț acolo dat de Kaká la mașină și cred că această rundă se îndreaptă mai mult ca sigur spre cei din Addicted. Da, element cheie pentru pe cash în general, în zona centrală la boost sau la mid acolo în garaj. Dacă pui stăpânirea pe acea zonă, este destul de greu pentru contrateroriști să aibă harta sub control, pentru că practic ai despărțite cele două site-uri. Surprins până la urmă Dani de către Kaká și iată a doua rundă câștigată de către cei din Addicted. Nu știu ce să zic, nicio problemă din punct de vedere financiar pentru cei din Explicit. Cosmin a rămas în 9K, 9000 de dolari. Nu sunt sigur de ce la această rundă era singur DC pe mid. Era practic singur la cutie, nu el este sniper. Nu știu de ce ținea singur, îl vedem pe Sedan, prima oară își cumpără AWP. Și sunt foarte curios unde se va duce. Bănuiesc că centru. Vedem o grenadă pregătită de event pentru un o eventuală înaintare a inamicului, acolo n-a făcut mare damage. Kaká înaintează ușor spre ușă. Snapple este în site, să vedem duelul dintre Snapple și Kaká. Deja a deschis ușa, deja o mică presiune pusă pe cei din Next. Un sensor shell către B. Un default clasic, atacă peste tot la început. Sedan pleacă din mid, se duce, probabil va rămâne în zona mașinii aici. A pus mâna pe AWP. N-am observat până acum că a pus mâna pe AWP, dar să vedem dacă se descurcă la fel de bine. Ca și nu știm, stai că momentan nu i-a intrat inamici în țintă. Da, bine, să intre. Să vedem un flash dat acolo de Sedan. Se retrage din nou DC, care nu mai are smoke pe mid, s-a dus în zona sacilor. Și cred că cei din Addicted vor încerca o intrare pe B. Vedem pe Undead și Undead juca bine cu sniperul. Da, într-adevăr. Se retrag acum și jucătorii de la Next, probabil că și-au dat seama că va fi un atac pe site-ul B. Dani este acolo pe site, Cosmin între timp vine. Cosmin, 2 kill-uri. Încă este în viață și mai face îl elimină și pe Kaká. Să vedem de ce Dani nu-i vede capul. Între timp îl vede și pe Undead. Cât de bine se descurcă Cosmin. 13 kill-uri și doar 3 death-uri pentru el. Da, cum scor de 30 în a 8-a rundă. Cum spuneam, push-ul le are. Nu de alta, dar am văzut că se descurcă foarte bine și cu echipe din afară. Când se jucau cei de Next, era omul care pur și simplu făcea fragurile. Totuși, nu prea îmi plac intrările celor din Addicted. Nu au mari surse de izbândă, nu prea reușesc fragurile. Runda acesta a fost flawless din partea celor din Next, nu au reușit nici măcar un frag. Prea ușor îi surprinde Cosmin, care momentan nu mai inventă frumos. Dani acolo a așteptat să intre în acel gap dintre cutie și smoke. Dece și el un frag foarte frumos făcut la boost. Își pregătesc o oarecare intrare cei din Addicted, dar stau destul de despărțiți, mai ales într-o rundă de eco pentru ei. Da, runda asta a fost pe brand, fiecare s-a bătut cu fiecare. Problema este că cei din Next aveau arme mult mai puternice decât cei din Addicted, care aveau doar pistoale. Și iată a doua rundă consecutivă flawless pentru cei din Next. Asta le dă o situație economică și mai bună, pe lângă cea pe care o aveau. Asta vreau să văd, Undead cu sniperul împotriva lui Sedan, care are și el sniper. În mod normal am putea să vedem un duel mid boost, cam asta cred că s-ar întâmpla. Bănuiesc că Undead, acolo se îndreaptă Undead. Bănuiesc că Undead va fi... Nu? Ba da. Dar este o schimbare pentru cei din Next, țin cu 2 oameni agresivi pe mid. Cred că vor încerca un boost, dacă nu mă înșel. Cosmin, care cred că îl surprinde, a fost văzut acolo, dar îl surprinde sigur pe Undead aici. Și le elimină, s-a băgat în continuare Cosmin. Cosmin apasă acel smoke, i-a dat damage și lui Rauliche. Se bagă între timp de ce? De ce puțin spama prin perete, dar nu contează. Mi-a plăcut foarte mult Cosmin că
a înaintat, știa că dacă a ratat acolo Undead până și se reîncarcă acel glonț pe țeavă lui Undead va mai dura și a știut că va face acel frag, plus că s-a și retras, a ținut superioritatea numerică pentru cei din Next. Îl vedem pe Dani, i-a fost dat un molotov, cred că din zona toxicului de acolo, pe site nu l-a afectat foarte grav. Sedan s-a mutat la coadă, nu este niciun jucător momentan care poate să-i pună probleme, deci undeva prins la saci. Nu știu dacă știe că i-au intrat jucătorii pe mid. Momentan au puțin control aici în zona midului, dar va fi foarte important. Deci era să-l surprindă aici puțin pe event, nu a fost cazul. Sedan nu vede nimic momentan în smoke. Așteaptă deocamdată jucătorii de la Addicted undeva în zona centrală să vedem dacă vor alege să intre pe A sau pe B. Kaka este la... În mod normal e clar B. Da, Snapple îl elimină pe event. Îl vedem pe Cosmin aici dacă va face și al doilea frag. Nu face pentru că replică imediat Rauliche. 10 secunde, dar va veni plantul bombei. Să vedem ce va face Snapple, este la Heaven, dacă îl va elimina Snapple. Snapple are defuse, Sedan nu are. În mod normal aici Rauliche ar trebui să tragă cât mai mult de timp, n-ar trebui să facă picuri, pentru că s-ar putea să îl coste. A încercat, Sedan avancează ceva. Pe site, îl elimină Sedan pe Rauliche și ar avea difuzul. Avansează Sedan peste Kaka, să vedem ce va face. A încercat fasul, dar cred că îl va elimina și Sedan face clutch 1 vs 1 acolo cu P250. A pus mâna pe diffuse kit și din nou rundă câștigată de către cei din Next. A încercat acolo un fazum din tinerețile lui. N-a reușit fazumul, dar a scos imediat pe 250. 8-2 pentru Next, care au început foarte bine această semifinală. Vedem aici replay-ul, Sedan a intrat pur și simplu prin acel smoke. A ratat fazumul, dar... N-a fost prea departe să-l nimerească. N-a fost. Dar, până la urmă, ce mai contează, a reușit acel clutch. Da, rundă câștigată. 8-2 și vedem din nou în rundă doar cu pistoale pentru Addicted. Vedem 4 armuri totuși, un smoke și cred că va fi o intrare rapidă pe ea. Nu știu dacă va avea mari face Snapple. Trage Snapple prin acel smoke, nu reușește deocamdată niciun kill, eliminat de către Kaka. Snapple totuși îl elimină cu o grenadă incendiară. Sedan reușește un kill cu AWP-ul. Cosmin avansează din zona centrală. Bomba plantată acum din partea celor de la Addicted. Iată-l pe Cosmin cu double kill-ul. Așteaptă deocamdată jucătorii. Deci are un pe site, face fragul. Îl vedem pe Insenzor undeva pe site. Momentan nu este găsit, dar n-a avut șanse. Era 1 vs 4. Destul de greu pentru el. Totuși l-a luat pe Sedan după el, dar nu este o problemă pentru cei din pentru cei din Next situația financiară. Oricum, o rundă nu foarte rea pentru cei din Addicted, au reușit să planteze bomba. Și să elimine 2 jucători. Exact, le-a venit acel surplus de bani. Bine, nu știu neapărat dacă contează că le-au scos 2 arme celor din Next. Nu prea... Situația financiară arată foarte bine momentan pentru cei din Next. Totuși, să ne uităm la scorul lui Cosmin. 17 cu 4. Practic domină harta de unul singur. Da, vedem o armă interesantă la Dani. Da, acel auto-sniper, sau cum mai zicem noi, autonubu. Autonub. Unde ține Dani cu el? Ține spre B. Între timp Undead face entry pe Sedan și va fi o intrare foarte rapidă din main în alt. Prinde aici pe Snapple care era complet flash fit, nici nu cred că avea idee unde se duce. Un pop flash aici dat de Rauliche care tot intră prin acel foc. Situație bună acum pentru Addicted de a câștiga runda 4 vs 3. Probabil va încerca să scoate pe cineva din zona motostivuitorului. Nu știu ce vor face acum jucătorii din Next. A rămas Cosmin 1 vs 3, îl elimină pe event. Da, ar putea să facă acest clutch destul de ușor. Dar e acolo Rauliche. N-a fost cazul. Da. Tocmai vreau să zic că erau 2 jucători în coadă în acel moment. Da, oricum puteau doar să tragă de timp jucătorii din Addicted. Bomba era plantată, mai avea aproximativ 15 secunde Cosmin. Așa estimez. Da, Cosmin putea să facă mai mult damage dacă coechipierul lui rămânea în viață mai mult timp. Practic da, în momentul să-i țină de vorbă. Practic în momentul când vii din spate și coechipierii tăi mor, pur și simplu nu mai poți să fii neapărat o surpriză, pentru că chiar dacă omori un om, imediat cei 2 jucători rămași în viață. Dar ce să spunem de acest frag? Sedan ca în tinerețele lui începe. A sărit și i-a zburat capul lui Undead.
Între timp, Foarte Cosmin bine. se bagă foarte agresiv din B și elimină pe Insensor și Rauliche. Ce face băiatul ăsta? Care din ei? Cosmin. Bătrânul sau tinerelul? Tinerelul. Tinerelul. De data aceasta putem să spunem că este un jucător mai talentat pe server decât Sedan. Cosmin. 21 de fraguri. Se descurcă pur și simplu ireproșabil Cosmin. Da, corect, nu am văzut vreo greșeală făcută de Cosmin până acum. Nu știu ce mai poate să facă Event aici. A luat sniperul, este smoke în zona centrală, măcar au bomba, dar nu știu, cred că în mod normal ar trebui să comită o greșeală cei de Next. Vedem pe Sedan aici. A făcut picul exchange aici de fraguri, dar per total foarte bine pentru cei de Next Please care rămân cu 3 versus 1. Event acum spamat și eliminat de către Snapper prin acel smoke. Da, tras Snapple, așa ceva pe 1.6 nu se putea întâmpla. Acel spray din crouch stânga-dreapta. 10-3 pentru Next. 21 de fraguri pentru Cosmin. Dacă cei din Addicted se bazează pe un comeback în partea secundă a acestei hărți, crezi asta? Adică cu o rundă de pistoale câștigată. Sunt sigur că oricum nu s-au dat încă bătut, dar eu cred totuși că ei aveau ceva pregătit pe partea de Toro, altfel nu-mi imaginez de ce și-au ales să atace primii. Undead între timp face entry kill-ul. Sedan acum dacă va intra în main peste cei doi jucători, pur și simplu îi va Exact asta pulbera. Se întâmplă, double kill pentru Sedan, dar vine KK din spate și îl elimină. O situație de 3 vs 3 în momentul de față, a pus mâna pe arme și cei din Addicted, 2 sniperi și un M4 pentru ei, de partea cealaltă 2 M4-uri și un AK. Cei din Addicted la această rundă aveau un sniper și 4 pistoale. În acest moment este situație de 3 vs 3 cu arme mai puternice, a spune, pentru cei din Addicted. Sunt curios ce o să facă Cosmin în site-ul ăla, este 1 vs 3 pe site. Păi hai să dăm pe Cosmin ca să tot Te rog, mulțumesc. am dat. Așteaptă deocamdată acesta o joacă destul de calm. Vede un jucător, să vedem, nu trage, foarte bine alege să nu se... A fost un flash foarte bun dat acolo de un coechipier, nu a prins niciun frag. Se anunță Cosmin, are un jucător în dreapta. De ce? Vine din mid, Cosmin, double kill! Deci, nu știu, băiatul ăsta a jucat perfect runda asta. Da, exact. Nu s-a băgat aiurea, a așteptat flash-ul de la un coechipier, nu a prins fragul, a stat pur și simplu, știa că este acoperită partea dreaptă de un coechipier și pur și simplu a ținut partea stângă a site-ului. Foarte bine jucat și am impresia că, nu știu, mi se pare că s-au antrenat cât de cât cei de Next, pentru că această chimie... Iată, vedem între timp double kill-ul reușit de Sedan. Și tot double kill-ul reușit de Cosmin. Da, nu știu... Joacă pur și simplu foarte bine cei din Next. Se dublează, se folosește flash-ul foarte mult. Undead între timp l-a eliminat pe Sniper cu Sniper. Puțin luat de val Sniper acolo. A crezut că poate să prindă ceva în main. A fost frag ușor pentru Undead. Rămâne deci în smoke, incredibil, nu-l vede nimeni și cred că va face foarte mult damage aici. Incredibil. Păcat. Putea să facă mult mai mult deci acolo dacă trăgea mai bine la al doilea jucător. Asta este decât un frag pentru el. Să vedem ce vor face cu echipierii. Cosmin aici foarte bine la gață pe Insensor, care scapă și bomba. Știe care om în site, a văzut seava lui KK. Îl elimină și pe KK. Rămâne în viață doar Event acum 1 vs 3. Nicio șansă pentru acesta. Totuși îl elimină pe Cosmin. Nu mai contează în momentul de față pierderea armelor. Prima jumătate s-a încheiat 12-3 pentru cei din Next. Așteptăm cea de-a doua jumătate să vedem cum se vor descurca cei din Addicted în runda de pistoale. Foarte important. Au nevoie de această rundă. Dar ce putem să spunem cu un Cosmin în formă maximă, 25 de fraguri, de cât de 6 ori a fost eliminat. Are practic mai mult de nu chiar. Vreau să zic că are mai mult de 2 fraguri pe rundă, dar nu e chiar așa. Are 25 în 15. Da. În 15. Putem să spunem că are de 2 ori mai multe fraguri pe rundele câștigate de echipa sa. Câte MVP-uri are? 4. 4. În fine, să zicem că poate a mai plantat altcineva bomba. Schemă clasică, din câte se pare, un rush un B din partea celor din ei. Da, nu se complică. Și se îndreaptă bine, pentru că este un singur jucător. Doar Undead acolo din partea celor de la Addicted.
A venit smoke-ul de bază, să vedem dacă va agăța vreun headshot, dacă nu agăță nimic aici Undead, în mod normal ar fi runda celor din Next. Da, au intrat în contestă. Vine plantul, încă 40 de secunde și acum va fi destul de interesant. 40 de secunde, bomba plantată, 5 vs 5, runda de pistoale. Aceea situație, cum s-a întâmplat și pe partea de CT când au fost Next, să vedem retake-ul de data aceasta celor din Addicted. Vine Insane din spatele, elimină foarte bine pe DC, avantaj numeric acum pe DC din Addicted. Dani își pune și el cuvântul, Dani și Snapper. Ce face Dani? Ce a făcut Dani acolo? S-a dus fără gloanțe în pistol, a luat un pistol de jos. Rămâne Sedan acum 1 vs 2, să vedem ce va face Adel pe Insane. Zor așteaptă deocamdată acesta și le elimină. Rundă câștigată de Addicted, deja event era pe Diffuse 12 la 4 așadar. Și iată că cei din Addicted reușesc să pună mâna pe runda de care aveau nevoie ca de aer. Foarte bine a ținut Insane Zor acolo, s-a folosit de unghiuri. A fost o diferență între retake-ul celor de Next în prima rundă, în cealaltă parte, față de retake-ul celor din Addicted. Cam aceeași situație, nu au avut smoke-uri sau flash-uri, au făcut pur și simplu retake-uri pe... Au făcut retake-ul pe aim, ca să spunem așa. Vedem, bineînțeles, rundă forțată de cei din Next cu un Galil dat acolo lui Dani. Vedem smoke-ul dat în main și probabil va fi o intrare în site-ul A. Mă gândesc că ar putea să aștepte să treacă acel smoke, dar nu cred. Vedem și un smoke de highway, grenada acolo. Snapple este pregătit să iasă și el de la ușe. O intrare destul de promițătoare cel din Next, dar nu. Da, aici incredibil, Rauliche i-a prins acolo cu P90-ul, a măcelărit tot. Interesant flash dat acolo de Snapple. În continuare la coadă, acesta se pregătește să avanseze. Din păcate pentru el nu avea armă. Din toate armele care erau pe hartă, el rămâsese cu tech-ul. Așadar, runde câștigate de cei din Addicted, nu au fost surprinși de acea intrare în site-ul ăla, de cei din Next, care intraseră bine la un moment dat, erau 5 vs 3, dar a avut o poziție foarte bună. Rauliche acolo cu P90, era urcat pe balustradă. Smoke-urile au fost date bine, să nu fie luați din highway, dar nu se așteptau ca Rauliche să pur și simplu să urce pe scară. Cu un P90 în mână, 50 de gloanțe. Adevărat. Direcția... Tragi fără număr, fără număr. Mai degrabă, mai fără număr decât aia ar fi doar Bizonul, când ai 64 de gloanțe. Vedem că Sedan... eliminat ușor de către Event, double kill frumos, reușit de Event. Deci ce va face acesta, eliminat până la urmă, schimb de fraguri între cele două echipe. Dar bomba este undeva pierdută în site-ul ăla. Rămâne în viață Snapple, le elimina până la urmă de către Kaka și scor devine 12 la 6 pentru cei din Next. Vin și bănuții pentru cei din Addicted, am văzut acolo multe fraguri cu SMG-urile. Acum va fi prima rundă de arme, doar AK-uri pentru cei din Next. Să vedem, au cam full gear, 5 smoke-uri, 10 flash-uri. Totuși nu știu dacă vor alege să atace rapid un site, bănuiesc că vor avea o schemă de default, eventual un om urcat la boost. Nu se întâmplă momentan. Vedem sniper de cealaltă parte pentru KK, nu văd sniper pentru Undead. Undead ține undeva, unde ține Undead? Undead asta părea că ține site-ul B. Site-ul B ține. Da, momentan schimb aici de amabilități pe mid, nu s-a atins nimeni cu nimeni. Vedem cei din Addicted țin cu 2 oameni în zona centrală, a avansat Rauliche cu KK care ține cu sniperul de la cutie. Rauliche a intrat între timp în vent și ar părea că cei din Next Play se îndreaptă spre main-ul din A. Și să vedem, a fost un pofle și intră din nou foarte rapid. Snapple a intrat la modul stivuitor, nu a văzut om în site. Sedan a văzut centrală. om, a văzut om. Cred că a văzut om. Surprins? Nu! Foarte frumos reflex acolo al lui Sedan, Rauliche. Rauliche a trebuit să-l prindă pe Sedan aici și asta și face, situație de 3 vs 3. A dropat bomba Dani pe site, a fost omorât de către Kaka. Se reprează acum jucătorii de la Addicted către site-ul A. O situație de 2 vs 2, trebuie să fie atent acolo de ce. Rămâne 1 vs 2. Are timp să planteze bomba, mai are 30 de secunde. L-a văzut Undead. Și cred că îl va elimina. Al doilea aici, flash luat în plin de DC. Undead face foarte bine, pur și simplu trage de timp. Nu! De ce s-a băgat? De ce s-a băgat? Pentru că DC a făcut fragul. De aia s-a băgat.
Tocmai vreau să zic, în situații de 2 la 2 s-au acoperit foarte bine jucătorii din Addicted. Practic jucătorul de la mașină l-a ținut pe jucătorul din Highway. I-a agățat inamicul care tocmai se urcase pe acea balustradă. Au rămas 2 vs 1, dar DC, ce să spun, a făcut acest clutch 1 vs 2 și experiența și-a spus cuvântul. Cine n-are bătrân să-și cumpere, dacă nu știai. Exact. 13 de la... asta pe tine. Da, mai cumpărat, mersi. Atât de puțin cost? Vedem că mă așteptam să facă și al doilea frag pe Și eu, sincer. A fost eliminat până la urmă de către Kaká. De ce? Un he a aruncat. Cred că va veni un headshot de-al lui Sedan acum, sunt sigur de asta. Sau... Dar părea că nu, a venit Dani să-l ajute. I-a dat o mână de ajutor. Vedem pe Snapple care este infiltrat în bază. Doamne, a venit cu crouch acolo, Snapple n-a reușit să-l elimine pe Kaká, dar nu cred că sunt mari probleme. N-a câștigat runda Dani. Nu prea cred. A ajuns în main. Vine din mid. Vine DC, care pur și simplu va veni în highway. N-are nicio șansă, bomba este plantată perfect. Vedem. DC i-a atras atenția. Știe Kaká că nu mai are absolut nicio șansă. Va încerca să țină AK-ul. Și DC cred că ar fi cazul să pune și el mâna pe o armă. Ar rămas în tech. Asta și face, pune mâna pe AK. Și vede acolo pe Kaká, dar nu a reușit să-i dea nici măcar un glonț. 14 la 6. Și o hartă ce părea că cei din Addicted ar putea crea o surpriză, mai ales că și-au ales să atace primii. Nu prea... Se încheie destul de prost pentru ei. Da, și nu prea au adus nicio surpriză. N-am văzut nimic special din partea celor din Addicted. Poate acum vom vedea ceva cu două snipere. Kaká și Undead. Undead probabil va rămâne în B. Kaká probabil va ține de la cutie sau din mid. Din nou va fi un boost rapid. Sedan deja este urcat. Da, nicio... What? Acest autodirector mă rupe uneori. Cosmin, da. 4 fraguri instant pentru cei de Next. Ce s-a întâmplat acolo? A fost intrarea pe mid cu cei din Addicted care culegeau floricele pe câmpie acolo în zona centrală. Și cam asta a fost runda. Cei de Next o câștigă și își asigură 9 map point-uri. Dacă am calculat bine și nu sunt prea prost la matematică, cred că am zis bine. Așadar, 15 la 6, orice rundă este decisivă pentru cei din Addicted. Urmează, ce urmează, Serrano? Urmează Mirage. Urmează Mirage. Sau Mirage. Sau Mirage. Cum vrei tu să spui. Ok, 15 la 6 așadar, multe match point-uri pentru cei din Next. Multe. Map point-uri. Chiar match point-uri, că mai există niște cărți. Sedan și-a o grenadă în plin. Să vedem pe Kaká, are un pop flash. Foarte bun acel pop flash, nu prea și l-a luat nimeni acolo. Mi se părea că era mai ok. Cosmin și-a un flash în plin. Dani le elimină pe Cosmin o situație de 3 vs 3. Să vedem ce va face Insane cu acest scout. Sedan mai are 17 HP, să nu fie surprins aici. Aruncă un head. Și cred că nu știe că l-au scăpat din zona ventului. Ce credeți că s-a întâmplat în acest moment? Nu știu. Nu știi? No. Probabil lumea știe. Mai mult ca sigur cei din Next vor câștiga această hartă. Nu știu dacă această rundă, dar probabil au câștigat deja această hartă. Mi-e greu să cred că cei din Addicted au cum să întoarcă un asemenea scor. Vedem pe event, cred că au auzit deja pași și îl elimină aici pe DC. Sensor a făcut un frag pe mid. Dani este infiltrat la mod ăsta viitor, dar nicio șansă, event îl aștepta. 15-7. 15-7. Și chiar nu știu de ce și-au ales cei din Addicted să atace primii. Oricum, dacă stăm să ne uităm, momentan, pe a doua jumătate, scorul este de 4 la 3. Nu știu dacă putea să se schimbe soarta, chiar dacă țineau primii. Mult mai pregătiți cei de Next pe această hartă, plus l-au avut pe Cosmin, care a fost pur și simplu în frenzy. 29 de kill-uri pentru Cosmin în momentul de față. Da, și aici o intrare în zona centrală, deși au aruncat acel molotov pe casă, pur și simplu nu le-au pus celor de Next, au intrat acolo prin flăcări.
4 viață pentru Snapple. Cosmin între timp a intrat la moto și are o poziție foarte periculoasă pentru cei din Addicted. Cred că va face fragul. Primul frag pentru el, nu știu dacă l-a văzut acum și pentru Rauliche și Cosmin. Încheie tabela cu 32 de fraguri și 12 morți. Așadar, aproape 3 fraguri per death, să zicem așa, pentru Cosmin, care ne arată într-adevăr de ce se află în această echipă. El este starul. Ce să spun, Sedan s-a descurcat binișor. Toți, de fapt, s-au descurcat binișor. Ținând cont că acest Cosmin i-a pus puțin în umbră, nu mai contează. Să sperăm că cei din Addicted vor reuși să ne arate altă față pe Mirage. Vedem aici un mic highlight din această primă hartă. Cosmin aici, pur și simplu, să zicem că a dominat harta Cosmin. Nu am văzut să facă vreo greșeală Cosmin. Nu știu, nu țin minte vreo rundă să fi greșit el cu ceva. A jucat aproape perfect. Da, cei din Addicted, cum spuneam, ar trebui să ne arate altă față pe Mirage. Poate această hartă îl va scoate mai mult în evidență pe Undead. Mă gândesc acolo, zonă centrală, cu sniperul, poate, cine știe. Nu știu, mie mi se par cei din Next că se acoperă foarte bine unul pe celălalt, parcă ar avea o chimie cât de cât. Nu știu dacă s-au jucat foarte mult. Dar am văzut dublaje foarte bune făcute de ei. Este o comunicare, cred, bună pentru ei. L-am văzut pe Cosmin acolo. Nu s-a hazardat când a rămas singur în site să se bate el singur cu 3 oameni. A așteptat pop-flash-ul de la un coechipier și chiar și când nu a reușit fragul, l-a așteptat foarte bine. Să vedem ce ne vor arăta cele două echipe pe a doua hartă. Nu uitați, urmează Mirei și facem o scurtă pauză și revenim imediat.